Iubiște-mă pe cea mai mare, la Ana Maria. La mulți ani, Ana Maria. La mulți ani din partea surpriză la domiciliul Galicea Mare. La mulți ani din partea la mamaie, la bunici, la mami, la Ștefania. La mulți ani din partea la surioara ta. La mulți ani din partea la toți. Astăzi suntem la mulți ani din partea lui Ionel. Suntem la Ștefania și vrem să o surprindem. Haideți! Haideți la Maria cadouri! La mulți ani, Ștefania! La mulți ani, Ana Maria, la mulți ani! Dedicație specială pentru Ana Maria! Iauzi, la mulți ani, Ana Maria! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Iauzi, Ana Maria! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, să trăiască la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, să trăiască la mulți ani! Ana Maria să trăiască, Ana Maria să trăiască, să trăiască la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, să trăiască la mulți ani! Ana Maria să trăiască, să trăiască la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, să trăiască la mulți ani! Am căutat-o pe Ana Maria astăzi! Să trăiască, să trăiască la mulți ani! Aoleu, câte avem aici! Să trăiască, să trăiască la mulți ani! Deci avem o grămadă de musafiri astăzi! Ia uzi, Ana Maria! O să facem și mai dată, și altă dată, și altă dată! O să facem și mai Aoleu, Ana Maria, te-am căutat toată ziua! Să vedem Anuța. Ia uzi, Ana Maria! Deci cine e Ana Maria, ea? Aoleu! Ia atent, Ana Maria! Eu cred că e mică, că o văzui în poză acolo. Nu fii atent, Ana Maria, te-am căutat astăzi. Până la urmă te-am găsit. Ai aici o grămadă de musafiri și nu știa nimeni că cineva vine astăzi la tine. Să știi că astăzi te iubește toată lumea. Noi ca noi surprize la domiciliul Galicea Mare. Dar ceilalți, aoleu, bunici, soră, mamă, tată, Doamne, câți avem aici, aoleu. Deci astăzi, la ziua ta suntem toți prezenți. Să vedem cine te iubește pe tine mai mult de aici. Să vedem din partea cui vin eu astăzi, pentru că cine m-a trimis pe mine te iubește mai mult decât oricine. Aici o mășuresc cu fructe, să fructez musafirii tăi astăzi, că sunt foarte mulți. Da? Prinde toți musafirii aici. Aoleu. Aici o inimioară este frumoasă ca tine. Cu ochi albaștri, vezi? Albaștri. Aici, un pachet de bombonele, să servești prietenii tăi astăzi aici. Păi știe băut ce vezi? Nimic. Ia uite, avem o șampanie astăzi, personalizată, cu Ana Maria. Ana Maria, tu ești? Da. Cum Ana Maria postează pe TikTok, pe Facebook, atâta fotografii, mi-am ales și eu de acolo care au fost mai frumoase. Da? Am și aici un tablou cu amândouă surioare. Da? Ana Maria, vreau să punem astăzi un cântec, să vedem de unde venim noi. Pentru că venim astăzi de undeva special. Da? Câți ani faci tu astăzi? 11. 11 primăveri. Aoleu, stai să le punem aici, să vedem
totul frumos. Deci vreau să văd de unde venim astăzi. Ia! Îmi puneți acolo cântecul aici. Da, deci până când aprindem acolo. La mulți ani, Ana Maria! Să știi că astăzi te iubește toată lumea. Este mai greu cu... Așa. Draga mea, ce să spunem? Îți spune la mulți ani. Multă sănătate. Pentru că tu astăzi nu te așteptai că venim noi, da? Deci am venit așa prin surprindere. Dăm la mesaj. Și... ce să spunem? Îți spunem la mulți ani. La mulți ani, multă sănătate. Să punem și cântecul să vedem de unde venim. Aoleu, Ana Maria, la mulți ani, multă sănătate. Fii de duș. Aoleu, ce fetiță frumoasă. Mai bine căuta la mine. Și scumpă. Avem aici atâta pentru tine. Ia uite, Ana Maria. Fata mea, frumoasa mea, la mulți ani de ziua ta. Ce mare te-ai făcut copil, cât te privesc mă văd pe mine. Comora din viața mea, sufletul și din. La mulți ani, Ana Maria! La mulți ani! Dar tu mă ții în picioare. Dumnezeița Cleopatra. La mulți ani, la mulți ani! Să ne facă, Doamne, cum să-ți mulțumesc. Ia uite, Ana Maria. Dumnezeița Cleopatra, la fel de frumos să ne facă. Doamne, cum să-ți mulțumesc. Mi-ai dat un înger să-l iubesc. Aolea, aolea, păi eu veni aici la fetița mea că s-o fac fericită, nu se vede. La mulți ani, drăguța mea! Această melodie este dedicată din partea cele mai fericite mămici. Ia uite! Ana Popescu, pentru scumpa ei fetiță, pentru Julia Quinn. La mulți ani, Julia! La mulți ani, Ana Maria! Mai frumos copil, cât trăiesc, eu te susțin. Voi sta doar în lungă tău, să nu-ți lipsească ceva. Te voi proteja mereu. Ia pune și o dorință, Ana Maria! Ia ce dorință spui tu? Tu ești toată mila mea, la mulți ani, mândria mea. Dumnezeița Cleopatra, la fel de frumoasă mi-e fata. Doamne, cum să-ți mulțumesc. Aoleu, mama mea, ce răgoase! Dumnezeița Cleopatra, la fel de frumoasă mi-e fata. Doamne, cum să-ți mulțumesc. Mi-ai dat un înger să-l iubesc. Ia uite, Ana Maria, la mulți ani, Ana Maria! Deci credeți că nu mai vine nimeni astăzi? Auzi, Ana Maria, cine m-a trimis pe mine la tine, mi-a spus să-ți mai spun și ceva. Da? Aoleu! Te iubesc atât de mult, încât cuvintele sunt foarte puține. La mulți ani, drăguța mea. Ești o fată minunată. Sunt atât de mândră că am atâta fată de mare, cu minte, frumoasă și cu mult drag, stau lângă ea. Ești deja o domnișoară și ești așa de frumoasă și minunată. Abia aștept să te văd mare, să devii o domnișoară și să văd ce femeie uimitoare o să ajungi tu în viață. Iau ce zice mami. Fată dragă, să fii mereu fericită, să ai curajul să urmezi visurile tale, dar să știi și să nu uiți că sprijinul este mereu aproape, din partea mea și din partea ta.
ești dragostea mea necondiționată. Astăzi este ziua ta. Îți pot spune din toată inima mea, la mulți ani, fetița mea, ai făcut 11 anișori. De aceea te iubesc foarte mult și îți vei fi alături toată viața mea. Aoleu, sunt mai emoționată eu decât tine. Te iubesc atât de mult și vreau să știi că ești o fetiță minunată și sunt atât de mândră că ești atât de mare. Ești atât de frumoasă și ești dragostea mea. La mulți ani și din partea la mama mea. La mulți ani din partea la tati. La mulți ani din partea la toți. Te iubesc foarte mult. Și aș vrea să... Vreau să știu ce-i spui tu lui mami astăzi. Nu am ce să-i zic. Aoleu, a terminat cuvintele. Da. Deci fără cuvinte? Da. Vreau să aud ceva. Nu am ce. O iubesc mult și îi mulțumesc pentru tot. Doamne, ce frumoasă e și ce ochi frumoși are. S-a făcut mare. Mami, dar tu ce-i spui fetei astăzi? Ia? Că o iubesc foarte mult, la mulți ani, multă sănătate și tot ce-și dorește în viață. Aoleu, că astăzi am atâția de mulți pe aici și tati ce-i spune? Ia? O iubesc foarte mult, fie cu minte, să asculte de părinți. Te iubesc din suflet, puiul meu. Telefonul, nu microfonul. Aoleu, m-a emoționat, tati! Înțelege despre mamaie! Mama o iubește din tot sufletul, să-i dea Dumnezeu multă sănătate și tot binele din lume. Da, tati, asta ce ne spune? Ia să vedem! La mulți ani, multă sănătate, să fii cu minte, să asculte mami și să dea Dumnezeu multă înțelepciune. La mulți ani! Aoleu, aoleu! La mulți ani, Alexandra și la mulți ani, Ana Maria și din partea noastră. Multă sănătate! La mulți ani din partea surpriză la domiciliul Gălicea Mare. Stai că am uitat o sărioară, ia să vedem ce ne spune sora ei pentru ea. Iată, este mai întânsleață un pic. La mulți ani, sora mea. Ai emoții? Te iubesc! Te iubesc. Îți doresc multă sănătate și tot ce-ți dorește. Îți doresc multă sănătate și tot ce-ți dorești. E emoționată, rog. Aoleu! La mulți ani, haideți să-i punem la mulți ani. Multă sănătate. Pune-mi pe... La mulți ani să cântăm fete la mulți ani astăzi. La mulți ani, Ana Maria. Ai împlinit 11 anișori. De aceea astăzi îi spunem la mulți ani, multă sănătate. Și să-i cântăm la mulți ani cu bucurie, că astăzi a fost cea mai importantă zi din viață. La mulți ani, Ana Maria! Uite ce fată mare și frumoasă s-a făcut. S-a făcut cât mami. Nu mai cunoaștem pe mami acum, dintre fetițe. Ia uzi, la mulți ani, Ana Maria! Haideți să-i cântăm la mulți ani! Ia uzi, Ana Maria! Ia uzi, Ana Maria!
Partea lui Tataie. Ia și pe tati.